O emisiune realizată de A7 TV în coproducție cu asociația Maurer for You. Vă salut cu drag, doamnelor și domnilor! Bine ați venit în această seară alături de noi la emisiunea De Sens Vieții. Lumea în care trăim acum se schimbă cu o viteză uimitoare. Dacă mai de mult schimbările se făceau lent, unele dintre ele durând zeci sau chiar sute de ani, în era tehnologiei lucrurile se pot schimba în minute, secunde sau chiar fracțiuni de secundă. Nu mai avem prea mult timp de gândire și de adaptare la condițiile de viață în continuă schimbare. Cei care se mișcă încet și care se adaptează greu la noile condiții de viață vor fi marii perdanți în viitor. Chiar în aceste zile am trecut brusc de la o pandemie care a durat mai bine de 2 ani la un război. Cum ne putem adapta la aceste schimbări rapide? Ce ar trebui să știm pentru viitor? Ce evenimente ne stau în față? Iată doar câteva dintre întrebările la care vom căuta răspuns împreună cu invitatul nostru în emisiune, doctorul Filip Panait, care este inventator și un cercetător al profețiilor biblice, care scrie articole și cărți pe aceste teme de interes. Bună seara, domnule Panait, bine ați venit la emisiunea De Sens Vieții. Bine v-am găsit, mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag, suntem la o nouă emisiune împreună, deja sunteți oarecum obișnuit cu formatul emisiunii și cu ceea ce tratăm aici și ne bucurăm că sunteți alături de noi și în seara aceasta. Vom vorbi despre lumea pe care o cunoaștem până mai ieri, pe care am cunoscut-o până mai ieri și care dispare. În ce sens va dispărea lumea pe care am cunoscut-o noi și cum se va transforma, în ce se va transforma? Lumea cunoscută de noi era o lume relativ liniștită. Fiecare din noi aveam realizările și neîmplinirile noastre. Fiecare din noi avea și momente de fericire și momente de mai puțină fericire sau chiar de neliniște. Dar dintr-o dată, peste nepăsarea noastră, a căzut un strigăt de război, cum stă scris în profețiile din Vechiul Testament. Mai ales acolo unde se vorbește despre Israel, care spune că dintr-o dată, peste culesul roadelor voastre, a căzut un strigăt de război. Destul de asemănătoare situația între ce au pățit evreii în vechime și ce pățim noi astăzi, mai ales într-un popor care se declară creștin, popor român, și într-o lume occidentală care se declară creștină, dar care au uitat de Dumnezeu și au trecut la alte valori, acele ale Sodomei. Și în paradigma aceasta pe care... Și estică, lumea estică, tot creștină, care trece în partea războiului. Și... Da, și lumea estică este la fel de vinovată, pentru că aici sunt alte fără de legi la fel de mari. Ca de exemplu... Cultura țap-țarap. De exemplu, cultul morților. Este un cult foarte urât înaintea lui Dumnezeu. Închinarea la om sau rugăciuni adresate oamenilor nu există în Biblie și nici în poporul Israel. Noi creștini am inventat lucrul acesta și să nu ne mirăm că Dumnezeu privește cu mânie și spre lumea occidentală, dar și spre lumea estică, pentru că nici unii din noi nu ne-am reformat, nu ne-am gândit la Dumnezeu. De exemplu, când a fost vorba de referendumul pentru familie, românii au preferat să stea la televizor și să asculte de unii lideri care au apărut la televiziune, care erau vădit în favoarea culturii Sodomei, dar care au aruncat îndoiala în populație și populația a crezut ce spun cei de la televizor în loc să creadă ce spune preotul sau pastorul. Și nu s-au prezentat la vot. Au zis că noi nu mergem la vot pentru că este o stratagemă făcută de unii ca să scape de închisoare. Și au pus problema aceasta a referendumului pentru familie ca să adune voturile poporului, după care să facă ce? Și n-am înțeles lucrul acesta, de ce poporul român nu a ieșit la vot, pentru că Iisus Hristos, într-o situație asemănătoare,
când era în fața lui Caiafa, despre care noi toți știm că era un ticălos, nu i-a răspuns marelui preot cu aroganță și nu i-a spus, dar cine ești tu să mă întreb pe mine dacă sunt fiul lui Dumnezeu? Pentru că marele preot l-a întrebat sub jurământ dacă este fiul lui Dumnezeu. Și el n-a îndrăznit să mintă sau să nege adevărul. Da, eu sunt fiul lui Dumnezeu și mai mult, de acum înainte, veți vedea cerul deschis și pe fiul omului șezând la dreapta lui Dumnezeu. Deci, românii au uitat că adevărul trebuie spus indiferent de cine îl cere. Și nu s-au dus la vot. Și da. Acum ne mirăm de război. Acum, să nu ne depărtăm foarte mult, cred că l-am scos foarte mult pe Dumnezeu din istorie și din viața noastră și credem că lucrurile se întâmplă doar la nivel politic, doar la nivel diplomatic, inclusiv acest război. Credem că este doar o apucătură a lui Putin sau este doar o situație conjuncturală. Nu are de-a face cu un plan mai mare al lui Dumnezeu, nu are de-a face cu o lecție pe care Dumnezeu vrea să ne-o transmită. Am laicizat totul, considerând că Dumnezeu este undeva în bula lui, atemporală, oarecum distant de istorie, iar noi trăim cum trăim aici. Ce ne puteți spune despre fenomenul acesta în care am separat istoria de Dumnezeu și ceea ce se întâmplă pe pământ? Nu există o separare între istorie și Dumnezeu. Toate... Nu, asta am făcut-o noi. Da, dar toate... în realitate nu există, am vrut să zic. Noi am făcut lucrul acesta. Statul să rezolve toate problemele și problemele săracilor și problemele cu școala și problemele cu sănătatea și Dumnezeu să stea acolo undeva, în spațiul lui, eventual ne uităm spre el doar spre o icoană din colțul casei pe care s-a așternut praful sau de pe care ștergem praful și punem o lumânare și mai facem din când în când câte un semn cu Sfânta Cruce și așa mai departe, sau ne mai uităm la o troiță pe unde mai trecem și iarăși creștinii noștri mai fac o cruce și trec mai departe și în secunda doi uită și eventual se apucă de înjurat sau se duce la furat. Așa. Deci Dumnezeu nu poate fi separat de istoria terestră, pentru că orice eveniment major din Vechiul Testament indica un Dumnezeu prezent în mijlocul oamenilor, nu în cer. Dumnezeu care era pe scaunul său de domnie cu îngeri care erau acolo și zice Isaia că era în templu din Ierusalim și poalele mantiei lui umpleau templul și deasupra erau serafimi. Ceea ce înseamnă că imaginea văzută de Isaia este o imagine finită a unui om care este Dumnezeu și care stă pe scaunul de domnie în templul din Ierusalim. Adică în viața noastră reală. Și numai în templu, că la un moment dat spune Dumnezeu că și tabăra trebuie să fie sfântă, că noi am separat biserica cu alea sfinte și restul acasă facem ce vrem. Cam așa le-am... Tabăra lui Israel spune că ai grijă să fie curat la tine în tabăra ta, căci eu voi veni în mijlocul taberei tale și să nu găsesc mizerie. Mizerie, efectiv. Adică ceea ce fac creștinii noștri când se duc la pădure, la picnic și umplu cu mizerie pădurea, este un atentat inclusiv la adresa lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu zice, ai grijă unde îți pui mizeria și gunoiul, căci eu vin în mijlocul taberei tale. Deci Dumnezeu face parte din viața noastră mai mult decât ne imaginăm noi. Și unii rămăsesem... Să revenim la prima întrebare. Cum va dispărea și cum se va transforma lumea pe care o știm noi? Ce pot să spun este că am avut aproape 3 ani, dumneavoastră sunteți modest, 2 ani de pandemie, aproape 3 ani. Pentru că timpul la noi în creierul nostru este altfel măsurat. Este extrem de lungă această perioadă. Este echivalentul a 10 ani din viața noastră. Atâta epuizare psihică s-a produs în ăștia aproximativ 3 ani.
Deci avem și o din pandemie. Epuizarea asta trecem în alta. Trecem în alta, zice că este începutul durerilor. Așa stă scris în Evanghelie, că tot ceea ce vedeți voi acum cu războaie, cu vești de războaie și așa mai departe, este începutul durerilor. Eu am afirmat mai demult la dumneavoastră în emisiune și revin și spun așa, că în momentul în care Trump a mutat ambasada la Ierusalim și a recunoscut Ierusalimul drept capitala Israelului, au început să curgă toate profețiile din cartea lui Zaharia privind Ierusalimul și Israelul. Asta înseamnă că din luna octombrie-noiembrie 2017 s-au declanșat profețiile despre Israel și despre lumea întreagă. Noi, ca oameni, n-am văzut lucrul acesta. Că, în general, profețiile, când încep să se desfășoare, nu capătă o turnură explozivă dintr-o dată. De exemplu, Ieremia, când spunea că Ierusalimul va fi cucerit și va fi nimicit, mai marii poporului spuneau că n-are cum să cadă. Deși Nabucodonosor ocupase o bună parte din Israel, ei spuneau că Ierusalimul nu poate fi cucerit și că Dumnezeu va ocroti Ierusalimul datorită templului. Și au trecut, deci între prima profeție a lui Ieremia și nimicirea Ierusalimului, cred că au trecut 20 și ceva de ani, corectați-mă dacă n-am ținut minte bine, dar la fel s-a întâmplat și cu mutarea ambasadei de la Tel Aviv la Ierusalim. Au început să curgă etapele din profeție și noi ne-am făcut că nu le vedem. În luna decembrie 2017 am scris un articol pe grupul meu, Actualități Apocaliptice, și am spus, nu se poate ca domnul Trump să scape nepedepsit. Dacă, într-adevăr, profeția s-a activat, referitoare la Ierusalim, că va deveni o piatră de potecnire pentru toate popoarele, domnul Trump nu va mai fi președinte. El abia intrase președinte. Mari profeții au declarat că el va fi președinte în continuare, va câștiga alegerile și nu s-a împlinit, l-au dat afară. Dar l-au dat, habar n-avem cum. Adică toate forțele satanice s-au concentrat pe destituirea lui Trump. Eu nu spun că a fost fraude sau nu, ci eu spun că forțele satanice au fost mai puternice și mai numeroase decât forțele creștinilor. Trump a mizat pe creștini și pe numărul lor foarte mare. Iată că cineva știa din starea civilă și din catastifele bisericilor cu cine are de-a face. Poporul american nu mai era creștin așa cum considera Trump. A mizat pe o carte greșit. Dacă ar fi să privim dintr-un unghi așa strict lumesc. Deci, odată ce s-au declanșat profețiile... Da, asta vreau să zic, că n-a mai continuat linia președinților Americii care sunt președinți de război. Da. Citeam un articol zilele trecute care spunea că președinții Americii, chiar așa sunt numiți președinți de război, că de când au fost ei înființați după războiul de independență, au avut în total, însumat, 21 de ani de pace. Și 5 ani, unul după altul, o perioadă de 5 ani, în perioada de recesiune economică, când n-au avut bani facă război. În rest, toți au prins războaie. Deci toți. Sau au făcut războaie. Sau au făcut războaie. Că da. Dacă era numai să le prindă, exact, mai era ceva. Exact. Chiar le-au, deci chiar le-au provocat, s-au străduit. Și acum să fie unul care să n-aibă război, ar fi culmea, nu? Da, iar industria de apărare americană este o industrie care trebuie să consume. Deci Trump a fost singurul președinte din epoca asta modernă care n-a făcut război. Deși a declarat că se ocupă de unii și de alții, a retras trupele și dintr-o parte și din alta și n-a făcut niciun război. A făcut un acord la Doha cu talibanii că își va retrage trupele din Afganistan controlat. Ăia i-au promis că nu vor ataca americanii și se va face o tranziție pașnică și vor colabora cu guvernul care era atunci. A venit Biden și și-a luat soldații într-o noapte și talibanii n-au mai discutat cu guvernul. Dar Biden, când a ajuns președinte, în 2 luni de zile, prima mișcare a fost să
înalțe steagul Sodomei, al curcubeului, pe toate ambasadele din lume, inclusiv la Kabul, în Afganistan. Iar musulmanii din Afganistan, inclusiv soldații care luptau de partea guvernului, așa zis, democratic, au zis, da, păi asta e lumea care ne-o dorim noi. Și s-au predat în masă talibanilor. Au zis că între răul acesta al nelegirii și răul fundamentalismului taliban, alegem răul cel mai mic. Noi la nelegire nu mergem. Bun, dar observați cât de amestecate sunt lucrurile, pentru că cel rău are interesul să facă lucrurile în felul ăsta. Statele Unite sunt cunoscute și ca un tărâm al libertății, unde oamenii au fugit de inchiziții, au fugit de persecuții și au fost bine primiți, un tărâm în care s-au făcut afaceri, în care s-a dezvoltat o viață prosperă, și e normal să-ți dorești lucrul ăsta. Dar acum lumea modernă vine și cu alte lucruri la pachet și culmea că cei din zona estică și orientală sunt cei care sar în apărarea drepturilor fundamentale creștine sau, eu știu, da, umane. Și atunci ești între ciocan și nicovală. Să te duci spre est, care este radicalist, din punct de vedere politic vorbind, sau spre vest, care este liberal, dar până la urmă vor să implementeze anumite lucruri care... O agenda nelegiuirii. Da, o agenda condamnată de Sfânta Scriptură. Și atunci ești așa, lucrurile apar amestecate, deși n-ar trebui să fie așa. Da, și cum spuneam, după ce s-a mutat ambasada la Ierusalim și Ierusalimul a fost recunoscut ca fiind capitala eternă a statului Israel și indivizibilă, ideea unui stat palestinian a căzut. A venit Biden și a spus, nu, ar trebui să recunoaștem un stat palestinian și nu putem să negăm statutul Ierusalimului. Dar a făcut tot ce a putut să boicoteze. Adică a început să financeze autoritatea palestiniană masiv, a început să financeze inclusiv programele autorității palestiniene prin care ei plăteau salarii celor care comiteau atentate teroriste împotriva evreilor. Și în 2018, am presa, imediat după ce, sau când, 2020, pardon, după ce Biden a luat conducerea, îmi scap acum exact, China a venit cu o propunere prin care trebuie rediscutat statutul Ierusalimului. Și Rusia a susținut propunerea Chinei, iar America a zis că discutăm. În timp ce pe timpul lui Trump nu exista o astfel de discuție, era negată din start, Biden a zis că mai discutăm. Deci nu este în regulă. În spatele scenei stau niște duhuri de demoni care au înțeles mai bine decât noi că urmează ziua judecății. Iar ziua judecății pentru ei înseamnă focul veșnic. Ei vor să împiedice această stare de lucruri, vor să împiedice profețiile și din cauza aceasta agită popoarele. Iar Biblia spune că popoarele mugesc cum mugește marea, dar când Domnul vorbește, se risipesc imediat, ceva de genul acesta. Da. Deci popoarele lumii au început să fie agitate pentru că în spatele conducătorilor lor stau niște duhuri extraordinar de puternice care conduc câte o țară sau câte o regiune. Biblia spune că acești conducători se numesc sarim, conducători militari. Dar nu spune de care, de aia buni sau de aia răi. Numai contextul te ajută să înțelegi. Și v-am mai spus că în ceea ce privește Daniel, capitolul 11 sau capitolul 10, unii vorbește de căpetenia Persiei, acolo vorbește și de căpetenia Greciei și Grecia nu avea căpetenii la ora aia. De acolo știm că era un duh de demon. Altfel și în lumea noastră, toți sarim se numesc comandanții de oști.
în Vechiul Testament. Deci acum asistăm la o agitație a demonilor care fac ca pandemia aceasta să fie o joacă comparativ cu ce va urma. Așa este scris că vor urma unele după altele. Acum 15 ani am scris în decodarea Apocalipsei, am scris că vor urma lucruri din acestea succesive și am dat și exemplu de legi executive ale Americii prin care președintele poate pune stăpânire pe toate firmele din țară și poate ordona prin ordonanță directă ca un militar să ocupe toate aceste firme și să nu se mai întâmple nimic fără știrea președintelui. Adică noi spunem America este democrată, nu se poate așa ceva. Există legi și există ordonanțe în cazul în care situația economică sau politică sau militară o cere, președintele devine autoritate supremă cu putere executivă ca un împărat. O cere sau o creezi? Sau o creezi. Deci dacă v-ați uitat la știri zilele acestea, nici n-am terminat bine pandemia, nici n-au venit să spună că nu mai prelungim starea de alertă, că au și trimis o lege în Parlament numită legea stării de criză. Criză epileptică, nu știu ce vor ei. Adică pur și simplu nu exista termenul acesta, dar au inventat un termen, starea de criză, pentru că ei observă că pleacă în sus prețurile și vor probabil să controleze economia, dar din dragoste prea multă, ei o să ne lase fără pâine, fără ulei și fără petrol. Chiar am văzut o știre în care americanii se ofereau să dea un program prin care reușesc să găsească toți banii furați din România. Și am zis, interesant că până acum s-a făcut că plouă, nu știe nimeni nimic. Dar ce las că vă dăm noi un program, îi aflăm și din gaură de șarpe. Și asta mi-arată că, practic, nu suntem chiar așa de liberi și vom fi mult mai controlați la buget la și la bani finanțe, special, la bani. Și nu vei vinde și nu vei cumpăra, da, cum stă scris, fără să știe unchiul Sam. Noi am exagerat un pic puterea Americii și am considerat că este singura. Dacă vă observați, dacă vă uitați un pic în actualitatea politică, o să observați că lucrează în tandem cu Boris Johnson. Biden lucrează în tandem cu Johnson, nu cu Uniunea Europeană, care este un amalgam de popoare și nu mai știe stânga ce face dreapta. Și e cam incoerentă, mai ales în conflictul acesta. Acu zice așa, acu zice altfel. Unii sunt pro, alții sunt la mijloc, deci, alții sunt contra. Este scris un text prin Isaia 48, referitor la generația noastră de creștini. De fapt, se referă la poporul Israel, dar ne simțim și noi vizați. Facem o aplicație. Da, ne simțim și noi vizați, nu se poate, zice, pentru că știam că ai grumazul țeapăn ca un drug de oțel și fruntea de aramă. Zice, am să-ți prezint lucruri noi pe care nu le știai până în momentul acesta, ca să nu spui eu și cunoașterea mea sau eu și biserica mea. Doctrina noastră este super bună. Noi știam că o să vină răpirea. Noi știam că o să vină sabatul fals, care va fi un semn. Noi am învățat de multă vreme sabatul, noi, sâmbătarii mai ales, adventiștii, sabatul adevărat va fi semnul lui Dumnezeu și sabatul fals va fi semnul fiarei. Și nimic ce trece peste aceasta este în afara doctrinei, nu mai încape în inteligența noastră savantă. Și Dumnezeu zice, pentru că știam că ești așa, am să-ți prezint lucruri noi. Și, de fapt, nu va fi nici răpire. Pentru că eu, la ora actuală, am venit de dimineață până aici, la emisiune. Haideți să nu intrăm atât de mult în doctrine, să rămânem la firul ăsta. Păi nu, rămânem la firul ăsta, dacă să vedeți cât de tari suntem de cap. Eu de dimineață am venit în coace, dar dacă m-am întâlnit cu unul pe drum care m-a deranjat, am mai zis ceva. Există o zi din care eu să nu păcătuiesc? N-am văzut până acum. Personal, n-am reușit niciodată. Da. Mă duc la cabinet, încerc și mă pun în situația oricărui ascultător.
Și mă pun în situația în care eu nu reușesc să termin ziua fără păcate. Și cum pot să fiu eu răpit? Deci Dumnezeu va face lucruri noi cu noi. La fel cu sâmbăta. Păi, tu ții sabatul, dar care sabat? Că evreii țin sabatul de la apariția a trei stele pe cer vineri seara, până sâmbătă seara la apariția a trei stele pe cer. Deci tu ești doar sâmbătar, ții sâmbătă, o bucată din sabat, nu ții ca lumea. Și atunci tu mare adventist, nu știai de lucrurile astea? Păi nu știai, că nu exista poporul Israel și evreii erau diseminați pe toată lumea și nu mai știa stânga ce face dreapta. Vă asigur că am întrebat în Israel, în toate părțile, la toți prietenii mei evrei, mă, voi aveți la fel de multe secte religioase ca și noi, creștinii. Toate țin sabatul la fel, la ieșitul, la apariția a trei stele și vineri și sâmbătă? Toate. Este o regulă veche? Veche, n-am modificat-o. Dar de ce? Păi pentru că întunericul face diferența. În primele trei zile n-a existat soare ca să vezi dacă a apus sau nu soarele, ce a existat întuneric. În primele trei zile ale creației, Dumnezeu zice că a fost o seară și o dimineață și le-a numărat pe toate șapte și zice pe a șaptea o pun deoparte. Deci s-a dus și cu îndreptățirea unora și altora. Răpire nu va fi pentru că n-ar putea să existe 7 miliarde de locuitori ai planetei într-o secundă, ca așa zice, într-o clipeală de ochi, da. Toți pregătiți, fără niciun păcat. Ar trebui să, nu știu ce ar trebui să se întâmple, să fim puși așa într-o cameră specială, să nu interacționăm unii cu alții și să ne gândim numai la cele sfinte. Foarte greu. Dar dacă vine fiara și spune, pune semnul acesta și tu ai zis nu, atunci Dumnezeu zice, ați văzut? Este o mărturie fermă că omul acesta nu vrea să meargă de partea satanei. L-am sigilat cu Duhul Sfânt și nu mai poate interveni nimeni în creierul lui să mai producă păcate, pentru că el în mod voluntar a ales dumnezeirea. Bun, ne-am abătut un pic. Da. Deci toată povestea asta este extrem de complicată și Dumnezeu vrea să ne prezinte lucruri noi. Lucrurile noi, na, de exemplu, războiul care este acum în Siria. Vă spune ceva cu Ucraina? Nici vorbă. Nu este nicio legătură între Israel și Ucraina. Numai că acolo sunt 200.000 de evrei. Președintele Ucrainei este evreu, Zelenski. Putin l-a ironizat că este evreu, deci se știe, nu este luat așa de pe o sursă de undeva, pentru că toate comunitățile evreiești internaționale au protestat când Putin l-a ironizat pe Zelenski că este evreu. În Rusia sunt foarte mulți evrei. Ce vreau să vă mai spun foarte, foarte actual. Prim-ministru Bennett s-a dus sâmbătă acum în Rusia, la Moscova. El care este evreu, iudeu, ultra-ortodox, nu ți-a încălcat sabatul sub nicio formă. Numai în situații de cataclism, de urgență națională și eu știu ce alte lucruri. Iată că s-a suit într-un avion al Mossadului cu alți membri ai guvernului care sunt la fel de radicali ca și el în privința sabatului, s-au dus pentru că au o problemă de securitate națională cu Rusia. Ei, deasupra Siriei, au convenit cu rușii că pot să traverseze spațiul aerian al Siriei pentru a bombarda convoaiele cu rachete venite din Iran spre Hezbollahul libanez. Și rușii nu atacă, n-au închis spațiul aerian al Siriei, deși au sisteme performante antirachete, rușii n-au închis spațiul aerian. Acum câteva săptămâni, aviația siriană împreună cu aviația rusească au făcut manevre în vecinătatea granițelor Israelului ca o demonstrație de forță și au bombardat ținte aflate la sol pe teritoriul sirian. Și au transmis un mesaj foarte clar Israelului să nu se bage în conflictul din Ucraina. Altfel venim peste voi. Altfel nu vă mai dăm voie să trecem, nu neapărat să venim, nu vă mai dăm voie să treceți, iar restul fac iranienii, că aduc rachete moderne, le instalează în Liban și nordul Israelului, chiar până în centrul Israelului, este luat la metru pătrat de rachetele iraniene, care sunt din ce în ce mai performante, au și drone performante. Furnizate de ruși. Nu furnizate de ruși.
Poate vă aduceți aminte că acum câțiva ani o dronă performantă americană a căzut pe teritoriul iranian. Au luat-o, au fotografiat-o, au descompus-o și au făcut după modelul dronelor Raptor, ceva de genul ăsta, da, americane. Foarte deci performante. Sunt făcute de iranieni. Bineînțeles. Deci avioane moderne n-au, dar drone au moderne. Un avion e ceva mai complex și la granița de nord a Israelului sunt mari tensiuni. Deci în momentul acesta, conflictul din Ucraina ricoșează spre Israel. Pentru că în Ucraina Rusia aplică tehnici, este o analiză foarte bună a jurnalistului Cristian Unteanu, despre tehnici siriene aplicate în Ucraina. Generalul care a fost în Siria a fost adus aici în Ucraina. Încep să bombardeze cartiere de locuințe, arată exact ca în Siria, fără geamuri, fără nimic, încep să terorizeze populația și aduc mai multe tipuri de militari și de amenințări la adresa Occidentului, nu doar la adresa Ucrainei. Dar adică... interesant că nouă la știri ni se vând alte informații, cum că Putin n-a evaluat bine Ucraina, că a dat de vitejia poporului ucrainean. Eu nu contest vitejia lor și nu sunt împotriva lor și aș vrea să subliniez un lucru. Nu sunt de acord cu acțiunile lui Putin. Da. E nebun, poate, dar prost nu-l văd. Tot încearcă să scoată nebun, nu știu, o fi și nebun, dar prost nu e. Eu am înțeles că există o strategie foarte bine pusă. Probabil la punct, e o strategie de cum să zic, de diversiune, în care să zică, mă, ăsta n-are minte, a greșit mutările, dar probabil că are ceva în spate care ascunde. Au oameni foarte bine pregătiți și ei vor să destabilizeze tot Occidentul. Adică o armă pe care o folosesc împotriva Occidentului a fost folosită în Siria. Este arma migranților. Au fugărit populații întregi din Siria, i-au trimis prin Turcia, iar Turcia a deschis poarta și au invadat Europa. Europa era să intre în colaps economic. Acum, același lucru îl face cu Ucraina, pentru că deja avem 1 milion și ceva de refugiați din Ucraina care au deschis porțile Occidentului și mai vin. Deci războiul din Ucraina n-a fost un blitzkrieg cum credea cineva. Au încercat și aia, dar aveau pe masă mai multe variante ale războiului. Dacă nu iese asta... Dacă nu iese asta cu frăția slavă, atunci intrăm și facem ca în Siria. Pe urmă, tot în analiza făcută de Cristian Unteanu, spune că acest conflict din Ucraina devine inclusiv unul religios. Analistul este laic, este membru în clubul de la Roma, este mason, n-are nicio treabă cu religia. Dar vine și îi spune... Poate că are de pe alte paliere. Pe alte paliere, da. Dar este un analist lucid. Și mulți dintre telespectatori întreabă, da, n-ai ce face, doctore, te ocupi de chestiile astea și sunt niște lucruri cam complicate și cam, să zicem, cam întunecate, cam cu o perspectivă întunecoasă despre viitor. Să știți că oamenii aceștia publică în fiecare zi sau odată la 2 zile analize de acest gen în presa centrală de bună calitate și cine știe, citește. Și nu pot să trec peste analize de acest tip, pentru că acolo vezi care va fi lumea de mâine după ce ai în mână Biblia. Pentru că ei scapă informații foarte, foarte valoroase. Dacă te uiți numai în Biblie și nu te uiți și în realitatea cotidiană, s-ar putea să nu înțelegi prea multe. Așa, revenind la arma religioasă, zice, există în Ucraina, spune autorul, există greco-catolici, există catolici, există ortodoxi după Biserica Ucraineană, există ortodoxi după Biserica Moscovei, și există neoprotestanți și eu numit pe nume baptiști, adventiști, penticostali, număr foarte mare. Fiecare din ei
va trebui să se alinieze la un front convențional, adică de război adevărat. Ești ori într-o parte, ori în alta. Și zice, de aici lucrurile se complică și mai mult. Și zice, Rusia merge în direcția aceasta a conflictului din Siria. Criză economică, criză alimentară, criză de refugiați, criză religioasă. Plus aia de energie și de carburanți. Poate care ați deja observat că au ocupat centralele nucleare. Centralele nucleare nu reprezintă altceva decât principala monedă de export a Ucrainei. Energia ieftină din Ucraina ajungea inclusiv în România. Ucraina este al cincilea producător sau al doilea producător mondial de cereale. Distruge Ucraina, pocnește Egiptul. Nu știu dacă știți că în Egipt nu prea există grâu, că n-ai unde. Da. Și Egiptul importă cantități uriașe de grâu din Rusia și din Ucraina. Acum, dintr-o dată, tona de grâu a explodat. Nu e vorba numai de petrol și de gaze. Noi suntem afectați de petrol și de gaze. Românii s-a de cam inflamat și presa internațională cu restricțiile impuse Rusiei, dar nu știm unde va pocni. Nu știm. Deci românii, de bine de rău, au grâu bun și mult în România. Dar Europa nu prea are. Uitați-vă la Germania. De unde o să mai importe? Și atunci noi spunem, conflictul ăsta din Ucraina o să o rezolve ei. Nu se știe unde merge glonțul. În Egipt, dacă nu mă înșel eu, sunt cam 80 de milioane de locuitori, deci mult mai mulți decât în Ucraina. Egiptul s-a dezvoltat enorm de mult demografic peste Ucraina. Dimensiunea țării este mică și fără grâu acolo apar manifestări de stradă foarte violente. Iar actualul conducător, care este Al-Sisi, parcă, fost general, i-a detronat pe cei din frații musulmani. Aceia reprezentau un partid ultra-religios musulman care au pus mâna pe putere și au început să aplice legea islamică, șaria. Pe undeva, prin Isaia 19, este o profeție despre Egipt, în care spune că Dumnezeu vine călare pe un nor repede spre Egipt. Interesant, călare pe un nor și zice, tremură inima egiptenilor în ei. Și când vor auzi de țara lui Iuda, se vor îngrozi. Așa spune. Voi înarma Egiptul, frate, și se vor lupta frate cu frate, împărăție cu împărăție. Deci războiul din Ucraina s-ar putea să explodeze în Egipt și s-ar putea să explodeze în Israel. Pentru că Israelul are gaz metan în cantități uriașe, descoperite, v-am spus eu, prin 2010 și intrat în exploatare, de exemplu, depozitul Leviathan, de prin 2013-2016 livrează gaz metan spre Egipt, curios, și am impresia că și spre Iordania, Liban, nu știu exact, dar vor să livreze gaz metan Europei printr-o conductă care trece pe sub mare, se duce în Cipru, intră în Grecia, tot pe sub mare, și se duce în Italia. 80 de ani poate să alimenteze numai acel depozit toată Europa, la un preț mic. Europa s-a trezit cu un război și cu... Asta ar fi o mare problemă pentru Israel. Vă spun îndată. Din partea Rusiei, da, iarăși. Deci, Europa s-a trezit cu o conductă Nord Stream 2 rusească, care nu mai poate fi deschisă, pentru că în condiții de război America ar lăsa Germania fără niciun pic de ajutor dacă mai dă drumul la conducta respectivă. Deci rămân cele vechi. Dar nici alea nu vor merge la nesfârșit, că războiul poate să ducă la sabotarea unor conducte de genul acesta. Până iarna viitoare, Europa va trebui să financeze conducta dintre Israel și Italia. Ei nu vreau să o financeze, nici americanii.
americanii chiar s-au retras fățiși din proiect. Dar Europa stă în frig la iarnă. Și atunci rusul s-ar putea să spună, da, voi ce faceți aici, voi evreilor? Ne luați pâinea nouă, vă băgați... Ați văzut că rușii au amenințat că dacă se produce o zonă de interdicție aeriană din partea unui stat NATO, statul respectiv va fi considerat participant la război. Adică nici măcar pe aerian n-ai voie să te bagi. Doarme-te cu gazul. Deci avem pandemie, avem război și urmează foamete. Și urmează, nu mai știu ce mai urmează. Adică urmează că puterea o dețin unii și o să spună, am votat în Parlamentul României legea crizei. Situației de criză. Vai, ce binecuvântare pe popor român. Nu, o să-ți dea mâncare la cartelă, cum a fost pe timpul lui Ceaușescu. Și le-a trecut prin cap. Faptul că au promulgat-o, că au trimis-o în Parlament, înseamnă că s-au întors la vremurile de pe timpul lui Ceaușescu. Ei știu cam ce stocuri avem, știu ce importuri avem și de unde, știu și cum stăm cu energia electrică. Mai nou, au deconectat importurile de energie din Ucraina și au făcut juncțiunea cu rețelele din Occident în așa fel încât să putem să importăm curent din Occident fără cel ucrainian care are mici defazări. Deci rețelele astea sunt făcute... instabile, nu, acum, mai sunt instabile. Nu neapărat instabile, sunt niște rețele care furnizează un curent electric alternativ cu anumiți parametri. Adică sinusoida este atât, frecvența este atât. Ei, dacă le interconectezi sistemul din Ucraina cu sistemul din Occident, explodează. Și atunci l-au deconectat pe cel din Ucraina și l-au adaptat la cel din Occident, tot ca o pregătire de război. Să vedem. Adică lucrurile nu sunt chiar așa de simple cum par. Pe hârtie. Da, pe hârtie. Și că, uite, a nebunit Putin. Nu. Putin are în spate niște oameni care vor ca fostul imperiu țarist să fie înființat. Ca teritoriu, ca putere, ca pondere. Iar în spatele lui Putin, am mai discutat aici, stă Dugin. Alexander Dugin. Da, și ca el mai sunt și alții care sunt sataniști convinși. Și nu numai convinși, cunoscuți în întreaga lume. Ce nu știm noi este că și la Washington sunt tot de ăștia. Și așa cum este masa dacă asta... Dacă nu venea război, probabil că și acum să străduiau să ne bage certificatele verzi peste tot și să ne... Da, certificat. Am scris un articol, am presia, că pandemia nu este despre certificat verde, ci este despre baza de date care va fi creată la nivel mondial, în așa fel încât fiecare din noi să aibă un nou cod. Nu ăla național, care este un cod numeric, CNP-ul, care îl știi numai țara ta și nu este accesibil unei autorități centrale a unui guvern eventual mondial. Ci acum s-a format o bază de date mondială. Eu, ca doctor, am acces la o bază de date numită Corona Forms. Sunt înregistrat acolo și fiecare pacient de-al meu care a trecut pe la spital și a cerut o analiză, îmi apare imediat pe mail la mine și pe telefon și ziua și noaptea și în weekend. Telefonul meu este urmărit de STS, Serviciul de Telecomunicații Speciale al Armatei. M-au sunat de acolo și mi-au spus, domnul doctor, avem nevoie de asta, de asta, pentru a funcționa sistemul, iar eu le-am spus, băieți, îmi ascultați telefonul și noaptea? Eu sper că nu. A, nu, domnul doctor, că noi ne ocupăm de... Zic, lasă-mă, că știm noi cu cine vă ocupați. Deci ei erau politicoși și, într-adevăr... Dar oricum, oamenii își fac meseria, își fac meseria, dar de... în realitate s-a creat o bază de date mondială. Și țări care n-aveau sistem electronic, n-aveau sisteme informatice, n-aveau rețele de wireless, așa, au primit cu Elon Musk tot ce trebuie.
Și acum sunt toți bifați, frumos, nu mai mișcă nimeni. Pentru că au copii la școală, copiii au primit tabletă gratuită și au fost înregistrați. Deci, pașaportul verde nu este atât de important din punct de vedere al cetățeanului sau al lor, ci datele tale personale și numărul care ți-a fost atribuit. Este un număr unic. Și acum se discuta în Parlamentul European, se discută să introducă acest număr obligatoriu pe viitoarele documente, un document unic la nivel european. Acum am văzut câteva linii pe care se va modifica lumea noastră. Unele dintre ele sunt necunoscute, e clar că nu putem să știm, dar putem să ne dăm seama cam în ce direcție ne îndreptăm. Toți tinerii care pot fi incorporați, dacă refuză incorporarea, fac închisoare. Deci între... Da, asta a fost dintotdeauna. Da, da, acum este lege și a intrat în vigoare. Până acum se făcea armata voluntar și profesionist. Nu mai era incorporat în armata de masă, să zicem, obligatorie. Dacă vroiai, erai plătit și așa mai departe. Știți, creierul nostru are mai multe arii de funcționare. Eu, ca doctor, pot să vă spun asta. Da. Și o parte din ariile acestea au niște inhibitori, în așa fel încât niște arii de inhibiție. Dacă apare un conflict undeva, apare și inhibiția, pentru ca să nu afecteze tot creierul. Dar aria aia care este solicitată obosește. Au luat aria care se ocupa de pandemie și care de acum înainte exploda și au mutat în altă arie a creierului nostru problemele zilei de mâine. Și avem senzația că ne odihnim un pic. În realitate, intrăm într-o are a conflictelor mult mai mare decât ne-am imaginat noi. O să ne aducem aminte cu drag. Mai ții minte pe vremea când ne zăpăceau ăștia cu măștile? Sau și am stat pe acasă, ne-am mai citeam, văzut și mai scriam cărți. Mai scriam cărți, mai citeam, mai așa. Ei, aceasta este o amăgire care apare în profețiile lui Pavel, în 2 Tesaloniceni, spune că pentru că n-ați crezut cuvântul adevărului, Dumnezeu vă va trimite o lucrare de amăgire. Este jale mare când Dumnezeu permite așa ceva. În mai multe locuri din Biblie sau în Apocalipsă spune că Dumnezeu îngăduie anumite lucruri sau trimite chiar El. Acum spune că pentru că ați găsit plăcere în nelegiuire, vă va trimite o lucrare de amăgire. Doamne ferește ca amăgiții să fim noi, cei care privim această emisiune sau participăm. Pentru că nu știi în ce categorie ești sau nu știi dacă până diseară nu intri în categoria celor amăgiți. Pentru că nelegiuirea pândește la ușa fiecăruia din noi. Nu putem să garantăm lucrul acesta. După cum vedeți lucrurile, credeți că România va intra în război? N-am nicio idee. Chiar n-am nicio idee. De ce aș ști eu lucrul acesta sau de ce ne-ar preocupa? Pentru că ceea ce se întâmplă pe lângă război este la fel de grav. Adică criza refugiaților, deocamdată vedeți că toți s-au dus la granițe și au ajutat pe frații ucrainieni. Există surplus de alimente la graniță, există surplus de bunăvoință, dar toate chestiile astea la un moment dat intră într-o uzură. Și cei din Rusia mizează pe uzura aceasta, că românul sare o săptămână, două, trei, după care se duce în concediu, că vine vara și uită. Deci presiunea refugiaților va fi de lungă durată. O să vedem noi creștinismul românilor mai pe la vară, așa. Nu acum, când toată lumea s-a dus să ajute. E cu cămara plină. Toată lumea e cu cămara plină, da. Doi, circulă tot felul de informații pe internet că, vezi, Doamne, Ucraina n-a fost chiar prietenoasă cu România. Chiar am discutat înainte de emisiune chiar există, despre asta. Există, sunt fapte istorice. Există fapte istorice care demonstrează că ne-au luat
din Basarabia ne-a luat Bucovina și că se poartă urât cu România acolo și i-au pus să învețe numai ucraineană și i-au deznaționalizat pe români și așa mai departe. Noi nu trebuie să privim la lucrurile acestea ca și creștini. Da, dacă e adevărat. Politica e politică, oamenii au adică anumite nevoi. După acest conflict, separăm. Dacă se mai rezolvă ceva și dacă mai rămâne ceva din Ucraina, o să o rezolvăm noi între noi. Dar în niciun caz noi nu avem dreptul să ne bucurăm de nenorocirea fraților noștri din Ucraina. Pentru că așa ceva au făcut edomiții când Israelul a fost cucerit de către Nabucodonosor și Ierusalimul a fost cucerit. Zice în Obadia că tu, Edom, care era frate de sânge cu Israelul, nu trebuia să te bucuri de nenorocirea fratelui tău și nu trebuia să intri pe porți în cetate să participi și tu la jaf. Pentru că ai făcut lucrul acesta, vei fi nimicit dintre popoare. Și într-adevăr, Edomul nu mai există. Noi nu trebuie să participăm la curentul acesta care este lansat de sfera rusească, cum că rușii ar fi mai buni decât ucrainenii. Noi suntem creștini, sunt buni toți. Când au necazuri, trebuie să ajutați. Așa este. Ce-o mai fi după aia? Problemele politice, să ne punem noi niște conducători înțelepți care să se ducă să discute cu fiecare parte și să obțină drepturi pentru minoritatea română, că nu o să ne ducem noi acum să cerem înapoi teritorii, că ar însemna război. Da. Ori noi preferăm pacea, dar cu niște drepturi pentru minoritatea românească, cum fac și ungurii în Ardeal, de exemplu. Își apără minoritatea lor, chiar dacă pe noi românii câteodată ne deranjează. Chiar finanțează echipe chiar sportive și multe proiecte. Pe noi cine proiecte? Ne oprește să finanțăm da. Pașnic, fără tendințe de acestea de xenofobe și sau de acaparare teritorială. Deci să discutăm și subiectul acesta. Noi suntem creștini și nu avem ce să facem în politica aceasta de ură. Dumnezeu nu îngăduie așa ceva. Și vreau să mai subliniez ceva. Edomul a fost sute de ani supus Israelului. Împărații Israelului au stăpânit peste Edom. Edomul avea toate motivele să se bucure de nenorocirea lui Israel. Și Dumnezeu a zis, n-ai făcut bine. Și pentru că ai făcut așa, am să te nimicesc dintre popoare. Dar ei puteau să spună, Doamne, dar uite, ăștia, da, nu, ei au stăpânit picioare, peste Israel. Da. Israelul a stăpânit peste Edom. Dar nu i-au măcelărit și nu le-au luat mai mult decât trebuia plătit. Adică tributul pentru apărare și așa mai departe. Așa erau vremurile de atunci. Și așa sunt și acum, oare, într-o arăcare. Da, deci, treaba este, noi nu avem a ne bucura de nenorocirea ucrainienilor. Și a nimănui. Și a nimănui, în general, nici de nenorocirea rușilor, nici de nenorocirea sirienilor, dacă putem ajutăm. Și în rest, Dumnezeu va rezolva problemele și ceea ce depinde de guvernanții noștri, să facem în așa fel încât să alegem din noi mai înțelepți care să poată păstra pacea și să poată obține niște drepturi decente pentru cetățenii români sau pentru etnicii români din alte state. Bun. Bun. Încă o întrebare. Credeți că vom mai reveni vreodată la lumea dinainte, așa cum o știam înainte de pandemie? Credeți că lumea se va reface pe aceleași coordonate sau se va schimba? Eu cred că acum suntem, din punct de vedere psihic, traumatizați toți. Suntem terminați. Nu înțelegem că suntem traumatizați. Aveam comportamente aberante. Nici nu ne mai recunoaștem și consider că cei răi vor face răul în continuare și vor fi mai răi, iar cei care au un pic de creștinism în ei și sunt cât de cât de partea lui Dumnezeu, vor face binele mai departe și vor străluci. Dar înapoi nu ne mai întoarcem. Pentru că dacă vine starea aceasta de război, după starea de război, nu știm ce mai poate urma decât o dictatură mondială, pentru că ei sunt înarmați militar până în dinți și nuclear. Și apropo de centralele nucleare din Ucraina... Ca o mică paranteză, scuzați-mă că vă întrerup.
Ce cu înarmarea asta nucleară? Pentru că toți știu că pot distruge planeta cu armamentul nuclear. Pentru cine investesc miliarde? Am auzit o știre cum că Rusia ar investi 55 de miliarde de dolari, iar americane vreo 500 de miliarde. Nu știu cât e de veridică informația asta, dar oricum toți se înarmează nuclear. Și francezii, și englezii, și americane, și Iranul, și Pakistanul, și China, și India. Da. Dar ce vor să facă mai nou ei cu... și Australia. Păi și Australia. Ce vor să facă ei cu armamentul ăsta? Că e periculos pentru planetă, pentru lumea noastră. Dacă am discutat doar în termeni umani, ar fi ok. Dacă discutăm în termeni profetici și în cheia pe care am prezentat-o eu la început, că în spatele lor stau niște conducători din lumea invizibilă, din, cum spune Pavel acolo, din căpetenile împărăției Întunericului, atunci înțelegem că, de fapt, ei așteaptă ceva foarte mare în viitor la Armagedon. Și noi creștinii habar n-avem. Am lansat această teorie în 2001, cred că, și am publicat-o în 2005. Mi-au luat cam 4 ani de muncă o carte și nu e prea groasă, dar fiind și prima carte și având nevoie de foarte multe informații, am lansat teoria că, de fapt, Ierusalimul ceresc este miza pentru tot conflictul acesta nuclear. Prin 1985-86 aveam un prezbiter la mine în comunitate care nu avea multă școală, dar era foarte deștept. Și ne spunea, mă băieți, eu nu cred că armele acestea nucleare sunt pentru noi. Cred că sunt pentru ceva mult mai mare și nu știm noi ce. Cred că sunt păstrate pentru războiul de la Armagedon. Și eu am memorat chestia asta, dar nu pricepeam nici Armagedonul cu arme nucleare, nu înțelegeam la ce-i bun, pentru că tot oamenii erau acolo. Realitatea este că dacă vine nou Ierusalim aici, în câmpia formată din despicarea muntelui Măslinilor, cum stă scris în Zaharia, lucrurile se leagă. Pentru că acea câmpie, când se face, este o câmpie uriașă. E o nouă creație acolo. Și bănuiesc că este o creație vulcanică, în sensul că acolo sunt trei plăci tectonice care se îmbină în Israel și undeva spune că va fi un cutremur foarte mare în țara lui Israel. Cutremurul va fi provocat de mutarea acestor plăci. Nu știu cum va face Dumnezeu și în ce măsură oamenii vor fi salvați, că vor fi și oamenii lui în Israel. Nu sunt numai oameni care se opun lui Dumnezeu în Israel. Majoritatea dintre ei bănuiesc că se vor întoarce la Dumnezeu. Ceea ce înseamnă că undeva vor fi securizați, vor fi plasați undeva încât să nu ajungă în despicătura aceea vulcanică. De ce? Pentru că spune undeva că veți fugi în valea munților mei cum ați fugit de cutremurul de pământ de pe vremea lui Ozia. Asta înseamnă că vor exista oameni atunci, nu peste 1000 de ani, când nu vor exista oameni. A fugi în valea munților mei înseamnă că sunt oameni vii. Așa, peste 1000 de ani în vie atunci, după câte știm noi. Iar această vale va putea primi, va putea găzdui cetatea Nouă Ierusalim, care se spune că are dimensiunea cam cât a Europei, și pe orizontală, și pe verticală. Ori, dacă vine cetatea Nouă Ierusalim și dacă asociem scrierile lui Pavel, care spune că toți sfinții vor fi luați în nori și ne vom întâlni cu Domnul în văzduh, și de acolo vor intra în cetatea Nouă Ierusalim, cum am descris în emisiunea trecută, pe cele 12 porți, așa cum stă scris în psalmi, psalmul 48, psalmul 50, mult mai mulți psalmi sunt care indică o zi de sărbătoare a încoronării lui Mesia ca rege al întregului pământ. Și o zi în care se pune capăt războaielor. Spune că psalmul 46. Va fi rupt arcul de război. Nu? Da, nu spune așa? Da. Ei, deci, ei vor folosi armele nucleare pentru a ținti noul Ierusalim
sperând că vor distruge tot ceea ce este acolo și vor prelua doar centrul de comandă. Centrul de comandă și de control al spațiului și timpului. Ei, demonii, căpetenile din Împărăția Întunericului, consideră că prin întrupare Iisus Hristos este vulnerabil. Adică a devenit uman și atât, nu mai este divin, nu mai are puterea care o avea când era ca ei. Și atunci ei spun așa, dacă noi facem arme suficient de puternice încât să distrugem viața, să terminăm și cu cetatea, cu tot ce are în ea și noi să intrăm în ea cum vrem noi și să controlăm noi spațiul și timpul și să devenim noi Dumnezei. Atunci se leagă afirmația că armele nucleare sunt necesare, pentru că altmiteri se discuta săptămâna asta la televiziune că 6 bombe termonucleare sunt suficiente pentru a distruge toată America. Ori Rusia are 6.000 și ceva. Occidentul are cam tot atâtea, adică America cu Franța, cu Anglia și așa mai departe. Pentru ce să fie bune? Pentru conflictul de la Armagedon, care nu este o bătălie pe umăr, cum spun unii creștini, că va fi o bătălie spirituală între forțele lui Dumnezeu și forțele satanii. Bătălia aia s-a dat în cer. Acum va fi o bătălie între oameni și omul Iisus Hristos, care zice în Matei și în Marcu și în Luca că va ședea pe scaunul lui de domnie și va muta pe unii la stânga și unii la dreapta. Adică va fi o încoronare adevărată. Va fi o nuntă adevărată. Nunta nu se va desfășura undeva în cer, ci aici, în văzul tuturor, pentru că Moise, când iese din Egipt, spune lucrul acesta. Balaam spune că Mesia va străpunge laturile Moabului și va nimici pe toți fiii lui Set. Balaam, când vorbește despre Mesia, a nimici laturile Moabului înseamnă a distruge Moabul, efectiv, ca nație. Iar moabiții erau recunoscuți ca fiind foarte războinici. Dacă vă aduceți aminte, da. David s-a luptat cu ei multă vreme până i-a cocerit, plus fiii lui Amon, la fel, raba fiilor lui Amon. Ori Moise spune despre faptul că tu ai scos pe poporul acesta din Egipt, i-ai călăuzit, i-ai condus și conduci spre locașul făcut de mâinile tale. Nu există niciun locaș pe pământul acesta făcut de mâinile lui Dumnezeu. Așa stă scris undeva la ieșirea din Egipt. În Exodul sau în Numeri? Cred că în Exodul. Așa. Iar acolo mai menționează și că războinicii Moabului sau a lui Amon stau în lemniți de groază. Ceea ce înseamnă că în văzul dușmanilor se va face intrarea în cetatea făcută de mâinile lui Dumnezeu. Că dacă spunea că intră în locașul făcut de mâinile tale și nu spuneau despre Moab că stă în lemnit sau îngrozit, puteam spune că se poate întâmpla undeva în spațiu sau chiar în al treilea cer. Nu spune că ăștia erau îngroziți. Deci Moise dă detalii. Ăsta Balaam dă detalii. Spune că va nimici pe toți fiii lui Set. Asta înseamnă că pe toți oamenii. Iar Mesia, când a venit prima dată pe pământ, n-a străpuns nici laturile Moabului și n-a nimicit pe nimeni. Este clar că Balaam vede o lucrare în viitor, undeva la sfârșitul vremurilor. Pentru că a nimicit pe toți fiii lui Set înseamnă a distruge tot pământul, că nu mai există alți fii. Adam a avut 2 fii, 3 fii, unul a fost asasinat, Abel, unul a fost Cain și unul a fost Set, care a fost înlocuitorul lui Abel, da. Și din care ne tragem noi. Da. Acest text ne arată că n-a mai rămas nici urmă de Cain pe pământ, pentru că Balaam spune lucrul acesta. La sfârșitul vremurilor, Mesia va omorâ pe toți fiii lui Set. Acolo apare și un mic citat despre Cain, dar e vorba de o cetate numită Cain și care era undeva în nordul Israelului.
și unii locuiau cheniții. Și spune, cheniții vor merge robi la Asur. Nu putem să considerăm că acea menționare referitoare la Cain înseamnă fiii lui Cain, ci cetate. Iar fiii lui Set înseamnă că noi toți de azi care trăim Sem, Ham și Iafet vom intra la judecată în ziua în care o va hotărâ Dumnezeu. Da, acum sunt anumite aspecte în profețiile din profeții Vechiului Testament care e greu să le delimitezi dacă sunt profeții legate de sfârșitul lumii sau legate de un anumit context istoric prin care va trece poporul Israel. În cartea Apocalipsei și în cartea lui Daniel însă lucrurile au bătaie mai lungă. Și se spune clar și că sunt vremea sfârșitului. Da, sunt vremea sfârșitului. În Apocalipsa 16, de exemplu, ni se spune că acestea sunt duhuri de draci, versetul 14, care fac semne nemaipomenite și care se duc la împărații pământului întreg ca să-i strângă pentru războiul zilei celei mari a Dumnezeului celui atotputernic. Și aici se leagă ceea ce a spus dumneavoastră legat de înarmarea asta nucleară. De ce se investește atâta bani și atâtea resurse în armament nuclear când știi că este atât de periculos pentru viața planetei? Pe când a amenințat Putin că dă cu arma nucleară, au început să facă ăștia tremurici. De ce? Păi atunci întrebarea mea este, bun, dacă ăsta e nebun, tu ești la fel de nebun ca el? Poate nu știți că americanii au ridicat de la sol așa numitul avion apocaliptic ca răspuns la amenințarea lui Putin. Adică avionul apocaliptic ridicat de la sol, ostentativ, nu că nu s-ar mai fi ridicat de la sol și altă dată, că este un Boeing special în care sunt toate comunicațiile speciale ale armatei și toți comandanții armatei se urcă în acel avion și pleacă în zbor și pot rămâne așa foarte multă vreme până trece pericolul radiațiilor nucleare. Și acolo au toate comunicațiile, tot ce le trebuie, inclusiv sistemele de apărare. Deci, bun, am înțeles, Putin a înnebunit, a făcut referire la arma nucleară sau la efectivele strategice. Da. Dar tu de ce ai răspuns la fel? Tu, dacă ești mai înțelept, în loc să spui că... Păi nu te lași la el, îl intimidezi, stai, ai și tu, am și eu. Deci asta înseamnă că acolo sunt duhuri de demoni și de o parte și de alta. Când s-a pornit al doilea război mondial... Și numai puțin înainte să treceți mai departe, și în capitolul 20 se spune că după mileniu, când va fi Satana dezlegat, în capitolul 20... va ieși din temnița lui ca să înșele neamurile care sunt în cele patru colțuri ale pământului, pe Gog și pe Magog, ca să-i adune pentru război. Numărul lor va fi ca nisipul mării. Adică există o logică a războiului pe care o observăm după mii de ani sau miile de ani, că în grecește nu e foarte sigur termenul, în sensul că nu va fi un timp bine definit, ci mai bine un timp în care toate dosarele vor fi studiate. Dacă vă uitați bine prin Apocalipsa la final, spune că cei care nu s-au închinat fiare și cei care au fost omorâți din pricina lui Dumnezeu și a mielului și a cuvântului vor ședea pe niște scaune de judecată. Ce să judece? Vor judeca apelul. Pentru că orice instanță, mai ales penală, are trei etape. Prima etapă va fi judecată când va veni Mesia, se termină cu toți nelegiuiții, după care cei care au suferit o condamnare la moarte în mod nedrept vor deveni judecători. De ce? Pentru că ei vor fi foarte atenți ca dosarele alea să nu aibă o greșeală cumva și să fie cineva condamnat din greșeală, pentru că ei la rândul lor au fost condamnați pe nedrept la moarte. Și ultima generație va fi condamnată la moarte în totalitate, numai că sentința nu va mai apuca să fie împlinită. E o mică diferență. Eu nu zic că nu vor fi și morți, dar n-are niciun rost să moară cineva, pentru că nu se mai pocăiește nimeni după moartea lor. Cei răi tot răi vor deveni. Da.
Așa. Deci, după 1000 de ani război, când ei sunt la stadiu de epocă de piatră după 1000 de ani, adică după miile de ani, că se termină judecata și nu va fi, uite, s-a terminat ceasul, 1000 de ani, gata, terminați repede dosarele. Nu, mai întâi se vor termina dosarele și atunci vor veni din nou să se facă recursul. Un tron mare și alb și zice, toți au fost aduși în fața acestui scaun de domnie, mare și alb. Și cine nu a fost găsit în cartea vieții, a fost aruncat în iazul de foc. Și la urmă a fost aruncată și moartea în iazul de foc. Mare poveste. Foarte multă lume a interpretat în fel și chip. Numai că epoca modernă ne-a învățat ceva. Aici am scris despre iazul de foc și moartea a doua. Ce înseamnă în Devastatorul? Asta a fost publicat în 2008. Aici am spus așa. De fapt, este o bază de date care va fi prelucrată și la prima judecată, la prima etapă și la a doua etapă. La a treia etapă, baza de date va fi aruncată în foc și ea. Între prima etapă și a doua etapă se mai poate învia după ce arunci baza de date, adică orice celulă a omului, orice om are o celulă pusă undeva într-o bază de date din cer. Din celula respectivă poți face omul care a fost, identic. Introducem și informațiile din sistemul computerizat al cerului, ca să vorbim în termeni de azi, și îl facem identic cum a fost. Asta se poate întâmpla la a doua înviere. La prima înviere înviază sfinții. La a doua înviere, peste miile de ani, s-a epuizat baza de date. Acum vorbim în nebunie, ca să pricepem în limbajul nostru. Că practic Dumnezeu nu are nevoie de nicio bază de date. N-are nevoie. Probabil pentru noi are nevoie, ca să ne arate. Pentru noi și pentru îngeri. Dumnezeu nu are nevoie absolut de nimic. Este suprem, este deasupra tuturor, dar Dumnezeu merge la pas cu turma. Știți, vă aduceți aminte de Iacob, care a trecut pârâul Iaboc? Da, da. Zice, nu pot să merg cu tine, cu Esau, care ai soldații călare, că aș omorâ turma. Ei, aia este o pildă bună. Dumnezeu merge la pas cu turma. Nu vine să alerge lucrurile că le-ar termina în câteva fracțiuni de secundă. Și atunci, pentru cunoașterea noastră și pentru ca dreptatea să fie veșnică, să nu existe nicio îndoială, se va face o judecată. Dar la urmă se va arunca inclusiv locuința morților în iazul de foc. Asta înseamnă baza de date. Nimeni nu va mai putea reface răul vreodată. Și Satana a aruncat și el acolo, în iazul de foc. După care spune că să facem un cer nou și un pământ nou. Pur și simplu va dispărea toată materia respectivă și cum o să le facă Dumnezeu, nu-i treaba noastră. Da, am mai făcut odată lucrul ăsta, așa că nu cred că este imposibilitatea. Zice că de data aceasta va face lucrurile ca să nu se mai clatine. Dune s-a ajuns la arma nucleară și la Gog și Magog, că am uitat asta. A fost primul război mondial, pornit de la un glonț pe care l-a tras un sârb în Franța și a omorât prințul moștenitor. Franz Josef. Da. Între timp, tot un atentat. Deci tot o poveste de asta minoră. Așa. Și nu vă spun că Imperiul Austriac a zis că face o mică defilare prin Serbia și termină pe aia imediat. Și s-a continuat războiul până i-a terminat pe toți. Și pe ruși, și pe nemți, și pe austrieci. Și lumea n-a mai fost cum era înainte. Adică echilibrată, Imperiul German, Imperiul Austriac, Franța cu Imperiul Țarist. Noi împărțim lumea așa cum trebuie, nu ne certăm și așa mai departe. Ei, s-a făcut un imperiu peste ocean și unul aici. De fapt, primul război mondial și al doilea război mondial sunt tot una. Este un singur război mondial. Între ele a fost doar armisticiu. Nu a existat, știți că războiul de 100 de ani, n-a fost un război chiar de 100 de ani. Au existat perioade de acalmie, de pace, iar la război, iară. Războiul al doilea este o continuare a primului război mondial. Care era resortul din spatele acestor mișcări satanice? Resortul era așa, încurcă-i drace. Fă-i în așa fel încât să se bată, să-i vedem pe cei mai răi dintre ei. Și la urmă, să scoatem cea mai de temută armă
arma atomică, despre care Satana știe ce este cu ea. Pentru că el vede stelele, vede soarele, cunoaște fizică cât toată lumea la un loc. Și a fost dată de americani la japonezi și nu a zis nimeni că sunt nebuni, că și-a pierdut mințile. Adică rusul este nebun că amenință, dar când tu ai distrus două orașe, tu ai fost înțelept atunci. Ai fost salvator. Ca să pui capăt războiului. Poate nu știți că în ultima vreme există filme la Hollywood prin care salvatorii planetei sunt desemnate armele nucleare. Adică vine un satelit, un de-asta din spațiu. Un OZN sau un OZN sau un meteorit uriaș. Și noi nu putem să-l salvăm decât dintr-o celulă de comandă cu un general al armatei americane, destul de morocănos și cu câțiva oameni de știință extrem, excentrici, care fac niște calcule și spun, uite, dacă trimitem 6 bombe atomice spre acest satelit, satelitul se împrăște și Pământul este salvat. Și au luat de pe orbită inclusiv rachete de pe vremea sovietică nucleare și le-au țintit spre satelitul respectiv și armele nucleare au devenit salvatoarele planetei și toată lumea aplaudă. Mă, frate, chiar așa? Deci trăim într-o epocă de amăgire. Dar nu de acum a început. Nu de acum, rețineți că filme vechi. Toate filmele astea, inclusiv cele cu extraterestri, ne transmit un mesaj că pericolul vine de sus. Totdeauna. Întotdeauna vine de sus. Nu de la noi. Ne invadează extraterestri. Când, de fapt, salvarea vine de sus, mântuirea vine. Însă, pentru unii, aia înseamnă nimicirea. Și atunci, probabil că îi pregătește mental pe oameni. Toate filmele acestea, într-adevăr, au un mesaj subliminal. Orice vine din spațiu nu trebuie crezut. Sunt agresivi, sunt militariști și vor să vă mănânce. Ne distruge. Vor să vă mănânce toată civilizația. Și urâța naibii. Au tot felul, tot felul de secreții urâte, da. Și de extremități și de niște tentacule și urâți. Când Biblia spune că sunt de o frumusețe desăvârșită și că Dumnezeu a făcut totul foarte frumos. Și da. Despre Mesia și despre Dumnezeu spune și despre Lucifer spune că a fost creat. Dacă Lucifer a fost făcut frumos, cu atât mai mult restul îngerilor. Și atunci, salvatorii noștri nu sunt armele nucleare. Satana a făcut tot posibilul să le creeze, în așa fel încât la Armagedon să le folosească împotriva noului Ierusalim și împotriva regelui legitim al întregului pământ. Și timp de 70 de ani nu s-a discutat despre arma nucleară nici în glumă. De nicio parte. Au fost o criză prin anii 60 și ceva în Cuba, când războiul nuclear era gata să înceapă. Rușii au pus rachete în Cuba, americanii puseseră rachete de cu rază scurt în Turcia. Dar nu spuneau la nimeni, erau ascunse sau aveau de gând. Și deodată criza cubaneză și atunci au discutat cei doi, nu știu cine era, Hrușciov și cu, nu mai știu cine era la Casa Albă atunci, și au spus așa, tu îți retragi rachetele din Cuba, eu mi le retrag din Turcia. Și am scăpat. Dar de atunci nu s-a mai discutat. Și astăzi nu s-ar putea discuta tot așa? Adică s-a făcut atâta tam-tam de extindere a NATO în coasta roșie. Nu mai sunt oameni. Nu mai sunt. Nu. Adică ăia mai aveau și ceva de la Dumnezeu în ei. Chiar Hrușciov a rușilor tot mai avea ceva prin el. Scăpase de teroarea lui Stalin și încă mai avea un pic de umanitate. Rațiune. Nu știu dacă bunătate, de rațiune. Umanitate. Umanitate, da. Nu îi creditez eu pe ei cu prea multă bunătate, dar umanitate, ceva și faptul că, bă, ăsta e poporul meu, sunt copiii poporului meu. Și ați văzut că a apărut un cântec acum. Noi sperăm să fie și rusul iubitor de copii cum suntem și noi. Adică, bă, dacă dai o bombă de asta nucleară, na, da. Mor toți. Și acum au trecut cu tancurile pe la Cernobâl. Și au început să scuture pe acolo pământul, că șenilele la scutură. Și au început să crească radioactivitatea. Deci numai noi sperăm să nu atingă nicio centrală din aceasta sau un depozit, că doar centralele astea au și niște depozite de material
radioactiv, care nu mai este util pentru generarea de energie și care intră într-un proces de deșeuri, de deșeuri și sunt trimise undeva în niște buncăre speciale, în munți, la adâncime foarte mare și să se stingă acolo în mii de ani. Ori, dacă, Doamne ferește, un proiectil sau o rachetă cade pe o centrală din aceea, toată Europa dispare. Nu mai stai că am luat iod. Observați că până acum... Mai fac bani și cu asta. Da? Deci pe mine mă amuză când văd cât de naivi sunt oamenii cu chestiile astea. Adică scăpăm acum de efectele radioactive, că luăm pastile cu iod și... mărit producția acum, da, bă, și cumpără lumea. Ce preocupați sunt cei de la guvernare. Nu iară luați pastile bani, că, sunt, da, că sunt periculoase. Pe măsură ce ăia de la guvern spun că nu luați, poporul reacționează tocmai invers, că la noi guvernul n-are nicio credibilitate. Dar ei știau de asta, de-aia au ieșit și au spus că nu luați fără acordul medicului și fără, ca să mai facă o afacere bună. Dar în momentul în care o centrală din asta explodează, nu mai ai nevoie nici de iod, că începi să-ți putrezească ochii în cap și limba în gură. Adică ai terminat-o, ce tiroidă, că nu te mai dezvolți. Ce nu spune ei? Iodura asta acționează asupra tiroidei, blochează receptorii pentru iod, dar orice hormon luat în exces, în afara organismului și în afara căilor naturale, produc atrofia organelor respective. Și în momentul în care ți-ai blocat tiroida cu iod sintetic, tiroida ta s-ar putea să nu mai funcționeze. Că ți-o spus, nu știu care, Gheorghe, pardon, să iei, că e bun preventiv. Ți-o blocat tiroida și după aia nu-ți mai funcționează. Deloc. Că organismul nostru are un principiu, devine foarte leneș și atrofiază până la dispariție dacă știe că are o sursă externă de unde să obțină hormonii respectivi. De aceea, fumătorii fumează fără oprire pentru că au blocat anumiți neurohormoni care sunt înrudiți cu nicotina. Sunt anumiți neurohormoni în creierul nostru care se numesc nicotinamidă. Nu sunt eu mare specialist în chestia asta, dar nicotina dă dependență, că blochează secreția acestor neurohormoni care dau o stare de calmare, de bine. Un neurolog vă poate spune mai multe. Și din această cauză fumătorul are adicție la țigări. Pentru s-au creat niște medicamente, deci ca să poți să respective depășești momentul acesta este ca la un drogat, adică o perioadă de asta foarte dură în care să nu mai fumezi și să reziști la efectele secundare a lipsei neurohormonului. Deci cu iodura aceasta lăsați-o mai moale ca să nu vă nenorociți. Vă spun un medic, dragi adică respectatori. Nu întrebați medicul dumneavoastră și când medicul dumneavoastră nu se descurcă, vă duceți la un endocrinolog și întrebați, că nu cred că nu vă primește. Un endocrinolog care cunoaște funcționarea organelor endocrine, care sunt un al doilea creier al nostru, dar care reprezintă o bombă atomică pentru sănătatea noastră. Nu-ți mai trebuie Hiroshima și Chernobyl. În momentul în care ai băgat hormoni în tine în mod nejustificat, organismul tău este făcut praf. Și nu-l mai poți controla, că știința de azi nu este suficient de bine pregătită pentru a repara și a controla sistemul endocrin. La sistemul nervos, mai degrabă, am mai găsit mici chestii ca să mai aranjăm niște boli, dar la sistemul endocrin controlăm un pic diabetul, de așa aia la nivel celular, în fine. Lucrurile sunt complicate. Nu vă băgați unde nu vă fierbe oala. Chiar dacă ies în Ministrul Sănătății și spune nu luați, să-l credeți. De data asta, să-l credeți. Pentru că până acum au zis luați. Tot Ministrii Sănătății, toți, luați de aici cu forța, n-a bine. Luați vaccin,
luați spitalizare, luați măști de oxigen, luați, ce erau alea, izolete, da. Luați de la noi, că noi vă vrem binele. Acum au zis, nu luați. De data asta au nimerit-o. Dar noi, vor lua. Dar noi suntem așa furioși pe ei, încât nu vrem să-i ascultăm. Da. Bun. Revenim la lumea noastră și la modificările care au survenit și care survin. Dumneavoastră scrieți articole și în presa izraeliană, din câte știu. Poate ne spuneți și câteva lucruri despre aspectul acesta, să știe telespectatorii noștri că nu ne dăm chiar cu părere aici, chiar... O parte din articolele mele sunt publicate în ziarul Viața Noastră, care apare în limba română în Israel. În Israel există o comunitate foarte mare de români, cam 400.000 de români, care nu știu cât citesc ziarul Viața Noastră, dar este un ziar făcut de evrei români. Doamna directoare Doina Meisele mi-a acceptat mai multe articole pe care le-a publicat acolo, diverse analize pe tema Țării Sfinte și în care am introdus și viziunea mea privind viitorul planetei. Mi-a făcut mare cinste să apar în ziare din Israel. Acolo sunt foarte cunoscut între evreii din Israel. Am foarte mulți prieteni români izraelieni, de la care eu învăț foarte multe. M-am îmbogățit efectiv spiritual de pe urma lor, dar nici ei n-au sărăcit de pe urma mea. Pentru că provocările sunt foarte, foarte dure și nu ne menajăm deloc. În sensul că ce avem de zis, spunem deschis. Ca deci nu niște... sunteți politici corect. Nu, și nu suntem niște ipocriți, să ne ascundem după aparențe. Nu, voi creștinii, uite ce ne-ați făcut voi nouă. Și la care eu spun, da, dar nu toți creștinii. Că noi am avut o calitate în cursul istoriei, ne-am omorât și între noi, nu numai pe voi. Încă voi ați mai scăpat cumva, că ați mai avut bani, ați mai avut una alta... Noi ne-am omorât între noi mai abitiri decât am omorât noi la evrei. Așa că avem așa. Ce să reproșăm creștinismului. Dar hai să ne uităm și în ograda voastră. Bun, noi suntem vinovați de toate relele voastre. Dar am mai luat-o și peste cap din cauza voastră. Ca de exemplu bunicul meu, care a fost arestat și pus într-un vagon să fie dus la Bug, în Transnistria, să fie omorât pentru că era adventist. Și a fost confundat cu evrei. Nu, a zis că ești tu ești evreu, ești de-a evreilor. V-am povestit eu da. Chestia asta, nu mai revin. Dar datorită acestei istorii, pot discuta cu ei de la același nivel. Stai, domnule, că noi am fost persecutați și pentru că v-am ajutat. N-au fost numai creștini chitiți să omoare evrei. Au fost creștini care au zis, da, de ce? Noi nu mergem cu turma. Așa că avem acolo un cuvânt de spus în Israel. Mai multe analize despre alegerile referitoare la funcția de prim-ministru. De fapt, ei n-au alegeri directe, au alegeri pentru Knesset și cine deține majoritatea desemnează primul ministru. Și nu toate analizele mele au fost perfecte, că vă spun, sunt niște analize pe acolo făcute de generali de armată cu 4 stele, de te doare mintea ce trăsnăi au spus și au scris. Plus jurnaliști de-a noștri, celebri, care primesc bani foarte mulți, sau niște experți de ăștia militari care sunt plătiți de OSCE să evalueze viitorul. Au greșit de-au rupt. Am mai greșit și eu, nicio problemă. Dar am scris. Am avut un cuvânt de spus și am fost ascultat și sunt luat în seamă. În sensul că dacă scriu un articol bun, mi-l publică. Dacă nu e bun, nu mi-l publică. Așa că articolele acestea le-am preluat din ziarul Viața Noastră și le-am pus pe grupul meu Actualități Apocaliptice ca să vadă lumea. Este în format PDF, poate fi citit, că până acum 2-3 ani apărea în format tipărit. Dar din cauza pandemiei l-au făcut în format electronic pentru că nu mai puteam. Da, apropo, e o criză de hârtie. Acum, când am publicat cartea, ați venit și dumneavoastră cu cărțile. O să facem un schimb. Acum, dumneavoastră îmi dați 3, eu vă dau
una. Eu am fost mai harnic. Ați fost mai harnic, da. Dar eu sunt mai vechi un pic ani. Mai sunt în calculator unele dintre ele. Aveți cele trei cărți în care ați scris și articole pe care le-ați publicat așa. Da, inclusiv bucăți, în ziarele israeliene. Am muncit 4 ani la ele. Și le găsiți acolo, dragi telespectatori, dacă scrieți domnului doctor pe Actualități Apocaliptice, puteți să intrați în posesia acestor trei cărți. Le mai prezentați odată, Devastatorul. Devastatorul, aici apare un text în grecește, Delugmates Eremoseos, care Eremoseos înseamnă urăciunea pustirii. Eu l-am tradus cu devastatorul din francezul devastateur. Și aici nu vă spun că nu sunt a toate știutor. Și aici am mai greșit. Da. Am și erori în cărțile mele. E important să ai o direcție. Înspre viață, un mesaj pentru pregătire. Și eu credeam că după ce am scris prima carte și a doua carte, am să dau faliment și cu cabinetul și cu toate. Munceam până la 3 noaptea. Am adunat dicționare de ebraică, dicționare de greacă. Am început să mă documentez în limba originală a Bibliei ca să pot interpreta profețiile. Bineînțeles că astea mi-au luat timp. Aveam și eu casă de făcut. Aveam și eu copii de crescut. Și credeam că am să dau faliment. Să știți că n-am dat faliment și nici casa n-a rămas neconstruită. Mai am câteva lucruri pe acolo de făcut. Nu sunt nici bogat, dar nici sărac. Nu mi-a lipsit pâinea. Oricum o să ne egalizeze acum cu crizele, cu legea grijă, crizei. Da, au grijă. Au grijă, ca să nu băgați niște refugiați aici. Da, aici am Decodarea Apocalipsei. A fost prima carte. Prin 2001 am început să lucrez la ea și am terminat-o în 2005. Vreau să vă spun că aici am scris prima dată despre Noul Ierusalim și despre 144.000 că ar reprezenta un grup de elită, după cum spune și Cartea Apocalipsei, care nu va fi ales pe criterii de ce frumos ești tu sau ce mare sfânt ești tu, ci vor fi niște oameni care vor penetra ca un vârf de lance în toată împărăția satanei. Vor face praf împărăția satanei. Și spune că au pe frunte numele mielului și numele tatălui său. Aceasta înseamnă că aceștia sunt niște cunoscători ai dumnezeirii, cum niciun om pe pământ nu poate cunoaște. Și aici se va da bătălia. Cine și va mai fi? Aveți încă o carte acolo. Și ultima carte, Apocalipsa, jurnal de front, i-am trimis-o și pastorului Vladimir Pustan de la Beiuș. Mi-a făcut publicitate acolo pe emisiunea dumnealui. A zis că, bă, ăsta-i sâmbătar, mă, el și cu doctorul Mărginean sâmbătar de ăștia, să o leacă cam răuți. Și bă, dar de unde eu știu să scrie Apocalipsa, jurnal de front? Parcă o știu de războiul ăsta, că eu, de fapt, am dat-o la tip părere înainte de a apărea războiul ăsta, nici nu se discuta. Și aici este un cub. Cubul acesta strălucitor este simbolul noului Ierusalim care vine acum și peste 1000 de ani. Dar peste 1000 de ani, curios este că spune că iată cetatea cu oamenii. Prima dată spune iată cetatea. Cine nu citește Apocalipsa corect, înțelege că cele două capitole sunt unul și același, că cetatea vine doar peste 1000 de ani. Dacă nu ești atent că spune iată cetatea, iată mireasa strălucitoare și că Ioan era pe un munte, înseamnă că nu vinise sfârșitul, și că îngerul care era și arăta cetatea avea cupa plină și ăilalți 7 aveau cupa plină, care înseamnă că sunt acum, nu înțelege nimic. Și atunci, lasă, domne, că noi o să ne întâlnim cu Domnul în văzduh și o să plecăm în cer și acolo ne întâlnim cu cetatea. Nu, cetatea vine aici, că de aia este făcută. Ca un loc de scăpare. Vă aduceți aminte în psalm de acest și în rugăciunile sfinților despre un loc de scăpare? Tot într-un psalm spune că frumoasă înălțime, bucuria întregului pământ. Dumnezeu, în mijlocul cetății, zice că este ca un turn. Ce frumoase sunt turnurile tale, Ierusalime! Dumnezeu este Domn și locuiește în Ierusalim. Păi nu a locuit niciodată în Ierusalimul vechi. Acolo era nelegiuirii din numai. Deci
Plus, da, spune așa, în revărsatul zorilor se va arăta cetatea. Și chiar dacă s-ar cutremura pământul și ar mugi mările, tu o vei ocroti. Psalmul 46. Păi da, dar asta înseamnă acum, nu peste mii de ani, când nu o să fie nici nimic. Da, da, uite, facem schimb. Eu vă dau cartea pe care am scris-o. Da. Și dumneavoastră îmi dați 3. Vă dau 3, cu mare plăcere. Poftiți așa. Mulțumesc. Și eu o iau pe dumneavoastră. Așa. Trebuie să vă scriu și un autograf. La urmă, la urmă, da, la urmă o să scriu. Da, mulțumesc frumos. Punem așa. Scrie așa, Ionică Herlea, Imperativele succesului. 20 de imperative care te vor ajuta în drumul tău spre succes. Eu m-am baricadat aici, am o, da, o cetățuie de cărți. Da. Eu recunosc că sunt puțini oameni care au curaj să scrie în ziua de azi și să scrie frumos. Și să scrie adevărul, de fapt. Da, eu am încercat să prezint o filozofie de viață pozitivă, exprimată într-un limbaj laic și în care am vrut să spun că Dumnezeu vrea să fim niște învingători, niște oameni de succes, cu principii. Și la un moment dat am vorbit și despre impactul pe care Dumnezeu poate să-l aibă în viața noastră și că există ceva dincolo de succes. Da. Cei care doriți să comandați cărțile acestea, chiar așa, le găsiți... unii pot să o comande. Da, o pot comanda pe pagina mea, scriindu-mi un mesaj, sau pe site-ul librăriei Maranata. Este foarte bine pus la punct. Eu am pus acolo direct link-ul, vă duce direct la carte. Cum ați dat click pe el, cum direct vă editor duce la Anca carte. Editor Print, văd că Anca aveți. Print, așa. Buzău, da, domnul Emil Simionescu a făcut o treabă extraordinară. Bun. Așa cum au făcut și ceilalți editori. Eu nu sunt editor personal. Eu lucrez singur. Ați scos-o pe ISBN, da, și pe ISBN și personal. Cu ISBN, oricum, adică am voie să scriu 2 cărți pe an. Da. Și Biblioteca Națională îmi dă 2 ISBN-uri gratuite. Da. Adică număr unic, nu poate să vină nimeni să spună, domnule, noi am scris asta de mult. Da. Da, da, uite că eu am 7 cărți acolo, mărturie. Foarte, deci mai aveți, nu, și alte cărți. 7 cărți trebuie să depui din fiecare. A. În termen de 30 de zile, dacă nu predați cartea la Biblioteca Națională, luați 3.000 de lei amendă. Deci eu trebuie să le predau 7 cărți din ultima carte și una la Biblioteca Județeană. Eu ca autor. Că altfel, da, e 3.000 de lei amendă. Da, da, ei, da, vor să aibă documente și peste 100 de ani că aceste cărți intră în fondul național, mai bune, mai rele. Să vedem, băi, ce-a scris omul ăla la ora aia? Și da, care au fost? O să găsiți în cărțile mele un cuvânt introductiv în care eu am spus așa, mă, fraților, dacă cumva o dau în bară cu analizele mele, eu atâtea informații am avut la momentul în care am scris. Voi preluați informațiile acestea și nu vă mai războiți să luați totul din urmă. Da. Pentru că deja am muncit. Și, energie, și atunci... Sigur. O iei de aici înainte și ești câștigat. Corect. Pentru că generațiile viitoare vor avea mai multe informații decât am avut eu atunci. Și într-adevăr, de exemplu, în cartea Devastatorul, eu am considerat că profețiile lui Daniel privind 2300 de seri și dimineți, Ereb Bocher, nu mai apar nicăieri în Biblie. Nu găsești acest text nicăieri. Este... o chestie extraordinară. O hapax legomena, cum zic teologii. Da. Apare o singură dată. O singură dată. Da. Și faptul că acolo spune că din 4 coarne grecești o să iasă unul mic și un alt imperiu și imperiul ăsta va fi va ocupa tot pământul și va stăpâni și va distruge. Am căutat ca în timpul celor 4 imperii elenistice rezultate din Imperiul lui Alexandru Macedon, să găsesc momentul în care a ieșit Roma. Și atât m-am zbătut încât tot am dat-o în bară, în sensul că am socotit 30 de ani între anul 310 înainte de Hristos și 280, când au dispărut unul din regatele astea și au rămas numai 3, iar profeția spune de 4, și am zis, aici trebuie să fie data la care apare Imperiul Roman, și implicit 2300 de seri și dimineți, că acolo spune de la momentul în care
acest corn va aduce atingere Sfântului Locaș, adică e un singur punct de unde pleci. Nu mai spune și despre perși, de greci și de alții. Ăsta va produce distrugere și din momentul apariției lui. Ei, eu am socotit bătălia de la Samnium din 290 ca fiind momentul exploziei Imperiului Roman. Dar, de fapt, Roma abia reușea să își tragă sufletul atunci, pentru că era cât pace să fie distrusă de samniți și de etrusci. Da, haideți să nu intrăm, mai facem o emisiune pe tema nu, asta. Dar am vrut să zic că am și erori. Am spus înțeles. Anul 290, da. Dar realitatea a fost 275. Și acum, punând cap la cap, profeția din Zaharia, care spune că Ierusalimul va fi, 2300 de seri și dimineți pe care acum cu noile calcule eu le consider că s-ar duce undeva în 2024-2025, putem afla cam ce se întâmplă în istoria noastră. Că nu o fi adevărat sau nu, o să aflăm. Sau o fi adevărat, o să aflăm. Dar mai sunt și alte profeții care trebuie să se împlinească concomitent. Iar ONU și agențiile lui și NASA afirmă că anul 2030 va fi anul la care istoria umanității ar putea să se întrerupă. Iar anul 2025, ei spun că ar fi un an de la care clima nu se mai întoarce înapoi. Adică cei din lume spun niște lucruri, că istoria noastră se termină acum, în deceniul acesta, noi spunem, nu mai durează, stăm bine pe pământ. Încă 200 și atunci, calculele mele și analizele pe care le-am făcut, îmi spun că trăim vremurile sfârșitului. Da. Gata, mulțumim, domnule doctor. Un scurt mesaj, mai avem două minute și ceva, câteva cuvinte incredibil pentru telespectatorii noștri. Nici nu știm cum a trecut timpul. Da, mi-a fost mare drag să vin la emisiunea asta. Singurul mesaj este, rămâneți aproape ca să știți în ce lume trăiți. Este mesajul pe care îl transmit de fiecare dată, ca la Europa Liberă pe timpul lui Ceaușescu. Rămâneți aproape ca să știți în ce lume trăiți. Aproape de site-ul Actualități Apocaliptice, unde eu public în fiecare săptămână și două articole. Da, vă mulțumim. Și aproape de A7 TV, emisiunea de Sens Vieții, unde vine domnul Panait și ne mai dă câteva informații din descoperirile și cercetările dumnealui. Vă mulțumim încă o dată. Și eu vă mulțumesc, cu mare drag. Cu toții suntem preocupați de ceea ce se petrece acum în lume. Lumea pe care am cunoscut-o până acum dispare foarte repede și lasă loc alteia care vine cu noi provocări și necunoscute. Știm că ziua de mâine nu ne este garantată și știm că cel mai important moment al vieții este cel de acum, singurul asupra căruia putem avea control. Cu toate acestea, gândul la un viitor frumos, liniștit și fericit ne umple inimile cu bucurie și ne dă speranță. Dumnezeu ne oferă asigurarea că va fi alături de noi când vom trece prin greutăți și încercări. Mântuitorul spunea în Evanghelia după Matei următoarele cuvinte. Veți auzi de războaie și vești de războaie. Vedeți să nu vă spăimântați, căci toate aceste lucruri trebuie să se întâmple. Dar sfârșitul tot nu va fi atunci. Prin prorocul Isaia, Dumnezeu ne face următoarea promisiune. Nu te teme, căci eu sunt cu tine. Nu te uita cu îngrijorare, căci eu sunt Dumnezeul tău. Eu te întăresc, tot eu îți vin în ajutor. Eu te sprijinesc cu dreapta mea biruitoare. Isaia 41:10. Domnilor și domnilor, sunt Ionica Herlea și m-am bucurat să fim împreună la această emisiune. Vă aștept cu drag la emisiunea De Sens Vieții, sâmbătă seara viitoare de la ora 19. Vă doresc o seară frumoasă și plină de inspirație în continuare. Pe curând! O emisiune realizată de A7 TV în coproducție cu asociația Maurer for You.